Antrenorul formației CS Universitatea Craiova, Geri Gane, este mulțumit de modul în care s-au pregătit albalbaștrii în Slovenia. El spune că are speranțe mari pentru startul sezonului, atât ca joc, cât și ca rezultate. Gruparea olteană a încheiat neînvinsă stagiul de pregătire din Slovenia. Atât eu și stafful meu am pregătit, tot ce am pregătit aici, în mare parte am realizat, pentru că, în primul rând, implicarea jucătorilor a fost una bună. Nu numai antrenamente, dar și cele 5 jocuri care le-am avut, ne-au prins foarte bine în această perioadă de 2 săptămâni. Gane spune că nu i-a fost ușor să integreze pe cei nou veniți în echipă. Nu a fost ușor, pentru că nu e ușor în 2 săptămâni așa să cumprim toate lucrurile astea, dar pas cu pas i-au reușit să se integreze, la antrenamente, mai ales în antrenamentele fizice, dar și cele cu mingea, după care sigur în cele tactice, pentru că au venit foarte mulți jucători, nu se cunoșteau, practic o echipă nouă pe care o construim eu și stafful meu și cei din conducere. Și de asta vă spun că sunt mulțumit pentru această perioadă. Pe tehnician nu pare să-l îngrijoreze situația lui Nuno Rocea, care a părăsit cantonamentul și a semnat cu o echipă din Portugalia. Da, Nuno Rocea l-aștept la echipă. El este un jucător pe care eu mă bazez și noi ne bazăm. Faptul că l-am învoit, pentru că a avut o problemă, a avut o tragedie în familie, dar pe parcurs, nu știu ce s-a întâmplat, a fost influențat de cineva să semneze acolo, sigur că probabil că a fost o greșeală pe care el nu și-a dat seama. Dar discutând și cu conducerea, au rămas să discute cu impresarii, să vedem ce s-a întâmplat și eu cred că zilele următoare el l-aștept la echipă. Cu siguranță că va primi o amendă, dar asta nu înseamnă că nu va continua cu noi. Albalbaștrii vor beneficia de 2 zile libere, apoi vor reveni la antrenamente și vor pregăti partida cu Rapid din Giulești, din Cupa Ligii, care va avea loc vineri de la ora 18.